asta se folosește un echilibror cu articulație magnetică. Se introduce elicea pe ax între cele două prinderi conice. O fixăm și o punem în echilibru. Trage ușor în partea asta. Luăm o bucată de scoci. Tăiem o dată, tăiem a doua oară și atașăm să vedem. Da, cam asta e. Luăm scociul, punem aici și verificăm. Excelent. Da, e ok. Prindem bine scociul și marginile le trimăm. Perfect. Verificăm o dată și avem o elice echilibrată.